vreau să fac un post cu metraj, vedeți că video de azi se încarcă. Video. E tutorialul la GTA România 2. Pare că video cu GTA România 2 n-a mers, așa că o să încerc să-l practic să-l încarc chiar, să-l landez iar și pare că tutorialul o să apară primul și video al doilea și ca să nu fiți confuz când la video o să auziți că o să facem tutorialul, tutorialul se pare că tutorialul o să fie primul, deci dacă vedeți video-ul ăla, intrați pe canal și vedeți cu video-ul o să fie tutorialul. Da. Eu nu mă așteptam să meargă. Vă dau, nu mă așteptam să meargă, dar nu știam că am făcut ceva mic. Vă dau un schimb aici, l-avem și pe telefonul ăsta. Eu opresc video-ul ăsta când se randează tot video-ul, da? Ați prins tot live aici. Da. Dacă nu merge nici ăsta, chipul tău și așa trebuie să nu se încarce și ăsta. Asta să fac vreo oră în continuu și nu nimic. Oricum scurtmetrajul ăsta, nu știu dacă pot să spun scurtmetraj, fiindcă are deja 2 minute. Și de ce dă înapoi? Dacă o să ne ia și 10 minute, o să fie video-ul ăsta care gata de vizionare este acest video. La video-ul meu Minecraft butonașul de like. O să vedeți ce ăsta este pus. Acest video îl progresează ei. O să încercăm să-l dăm iar, da? Hai-ți-vă la mine, da? În galerie. Deci cum le postez eu. Multi tăi. La trebuie să mi-l trimit iar. Deci video cu GTA 2. Nu iar fiindcă am șters videoclipurile și nu trebuia să le șterg. Și o să mi-l trimit iar, așa că film și o video. Oricum știți că e în ordinea greșită, trebuie să fie în ordinea bună, dar lucrurile n-au mers cum am zis eu. Mi-l trimit iar și, na, video-ul ăla o să vină când o să mi-l trimit. O să se termine de trimis. Bye!